Da. Așa, și de fapt ce era? Ce răsfățată ești. Și cum se scrie de fapt? A, cu T. De păcat. Da, apare și în Babilon. Pan, frate. Sau la mașini, au strigă, mă rog. Tate, fote. Bine că nu zice fote. E Bayeriș. Ai auzit, mă? E fotă pe Bayeriș. Tu ești obosită, tu nu înțelegi umorul meu de autobază în engleză. Am zis foță pe Bayeriș.